Telefon pe mod avion, la capătul celălalt așteaptă cineva fără somn. Contact blocat pe WhatsApp, wow. Fiecare clipă ascunsă arde ca o torță. Își vede viața într-o secundă. Lacrimi pe obraz încep să curgă. Inspiră, expiră, trage aer în piept fără frică. Crede că totul e normal, dar spațiul lui e zi și adevărul e fatal. Nu e despre cine sună sau cine scrie, e despre cum se ascunde când inima lui ar putea fi vie. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie. Șterge mesaje, retrage priviri, dar ea vede tot, fiecare gest, fiecare suspin. Ani de relație, dar azi ales să fugă, să înșele, dar adevărul ei nu se ascunde, nu se trage la fugă. Fiecare gest al lui atent cântărit, încearcă să nu dea de bănuit deloc. Însă e tensiunea pură dintre cine fuge și cine stă în foc. Spune că e doar precauție, dar văd teamă în fiecare acțiune. Nu e semnal pierdut, nu e eroare, e doar modul lui să se ascundă de ceea ce doare. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie. Telefon pe mod avion, la capătul celălalt așteaptă cineva fără somn. Contact blocat pe WhatsApp, wow. Fiecare clipă ascunsă arde ca o torță. Își vede viața într-o secundă. Lacrimi pe obraz încep să curgă. Inspiră, expiră, trage aer în piept fără frică. Crede că totul e normal, dar spațiul lui e zi și adevărul e fatal. Nu e despre cine sună sau cine scrie, e despre cum se ascunde când inima lui ar putea fi vie. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie. Șterge mesaje, retrage priviri, dar ea vede tot, fiecare gest, fiecare suspin. Ani de relație, dar azi ales să fugă, să înșele, dar adevărul ei nu se ascunde, nu se trage la fugă. Fiecare gest al lui atent cântărit, încearcă să nu dea de bănuit deloc. Însă e tensiunea pură dintre cine fuge și cine stă în foc. Spune că e doar precauție, dar văd teamă în fiecare acțiune. Nu e semnal pierdut, nu e eroare, e doar modul lui să se ascundă de ceea ce doare. Mod avion, noua mască, mod avion. Tăcerea se lasă, mod avion. Aștept să scrie, mod avion. Se dărâmă, tot așa a fost să fie.